Economisire versus investiții. Cum vezi tu cei doi termeni? Economisirea e primul pas. Și că nu poți să investești până când nu ai economisit. Și este un obicei până la urmă. Economisirea trebuie să fie un obicei. În fiecare lună să pui deoparte pentru obiectivele tale. Deci, în primul rând, ar cam trebui să-ți faci obiectivele. Acesta ar fi primul pas și să știi dacă acele obiective sunt pe termen scurt, pe termen mediu, pe termen lung, pentru că în funcție de acesta știi și mai departe cât ai de economisi pentru fiecare. Că dacă ai, să zicem, scopul tău este să economisești pentru pensie, e clar că nu acum vei avea nevoie de bani, deci trebuie să pui în fiecare lună, dacă se poate, pentru acest scop, dar vei folosi banii după 65 de ani, teoretic, da, poate vrei și tu să fii independent financiar mai devreme și să ieși la pensie mai devreme și atunci îți propui tu la ce vârstă. Și da, economisire din veniturile tale pui deoparte la început de lună, nu la sfârșit de lună, pentru scopurile tale și investiții mai departe, ce instrumente folosești ca să-ți înmulțești banii aceia economisiți. Că doar așa să îi ții într-un borcan sub saltea să-ți mănânce inflația nu prea te ajută. Trebuie să și ajuți de instrumente financiare. Și întotdeauna am spus, planificarea financiară ține 80% de comportament, deci acele obiceiuri financiare bune, și 20% doar reprezintă partea de cunoștințe, de experiență, de instrumente financiare. Dar ambele stau în puterea noastră. Deci este doar 100% depinde de noi.